Bună seara, doamnelor și domnilor! Vă spune Mihai Mironică, bine ați venit la ProSport Live! Astăzi discutăm despre echipa națională a României, care are de disputat de seară o partidă de pregătire, o partidă amicală, dar care se anunță teribil de dificilă, pentru că România va juca la Madrid în compania naționalei Columbiei, o națională care tocmai ce a bătut-o în urmă cu câteva zile pe Spania și care are o serie extraordinară de rezultate. Se anunță așadar un examen foarte dificil pentru naționala antrenată de Edi Ordănescu. De asemenea, în emisiune vom discuta și despre tensiunea, scandalul care continuă în jurul clubului Rapid, odată și cu dezvăluirea unor stenograme privind discuțiile dintre liderul galeriei Liviu Ungurean și președintele executiv al clubului Daniel Niculae, și desigur vom discuta și despre naționale mai mici ca vârstă, pentru că alături de noi în studio se află Nicolae Grigore, selecționer al naționalei pentru jucători până în 16 ani, fost jucător important al Rapidului și de asemenea în stafful echipei naționale de tineret a României. Salut, Nicolae, bine ai venit! Bună seara, bine v-am găsit! Și de asemenea alături de noi expertul nostru de la ProSport în echipa națională a României, mai ales cea de seniori, este vorba de Gabriel Berceanu. Salut, Gabriel, bine ai venit! Bună seara, bine mulțumesc frumos pentru invitație! În emisiune, așa, pe calea imaginii de la distanță. Nicolae, cum ți s-a părut România în această partidă cu Irlanda de Nord și cum o vezi înaintea acestui meci de diseară cu Columbia? Este o perioadă, se vede, din punctul meu de vedere, se vede distanța mare în care jucătorii nu s-au mai întâlnit și nu au mai avut parte de nicio interacțiune și oarecum au fost niște lucruri care n-au fost la locul lor. Irlanda a început mai bine, ne-a dat gol, după care am reușit să revenim, ceea ce e un lucru îmbucurător, dar cred că pentru campionatul european avem nevoie de mai mult. Ce ține de meciul de diseară contra Columbiei, cum spunea, e un meci extrem de complicat, dar poate fi un meci care să ne dea adevărata dimensiune a lucrurilor și exact unde putem fi și cât de tare ne putem bate cu adversari importanți. Pentru că totuși Columbia vine după o victorie cu Spania, un rezultat mare, vine după niște rezultate importante făcute și cred că este un meci bun din punctul meu de vedere pentru a ne verifica momentul ăsta. Mi s-a părut foarte interesant și modul în care privesc columbienii meciul ăsta, pentru că citeam de dimineață niște informații și o declarație a antrenorului Secund și ne analiza naționala României și oarecum vorbea prin comparație cu ce s-a întâmplat în meciul cu Spania și spunea că va fi un meci total diferit, pentru că naționala României face un lucru foarte bun, acela de a comprima spațiile, de a se apăra și a încerca să plece pe contraatac. Și asta m-a dus pe mine cu, mă duce cu gândul la, și nu mă miră faptul că au rezultatele astea, pentru că dacă au ajuns să vadă lucrurile așa și să-și dea seama de punctul forte al naționalei, de ceea ce a reușit, pentru că din perspectiva mea cam asta a fost atu. Faptul că naționala România a reușit să închege un grup, să fie un bloc compact, nu cred că e un secret pentru nimeni faptul că nu avem niște valori indubitabile sau cineva care poate să facă diferența și atunci e important să ne axăm pe grup. I-am analizat lucrul ăsta și pregătesc meciul în funcție de acest aspect. Gabriel, avem o serie de 12 partide fără înfrângere la echipa națională, dar vine meciul cu numărul 13 și am văzut, sunt clădiri, hoteluri care se fac fără ca un etaj să fie numit etajul 13. N-am putea să-i spunem meciul al 14-lea direct așa din această serie. Uite că totuși sud-americanii aceștia, columbieni, au trecut cu brio de meciul 13, sunt la meciul 20, au 20 de meciuri fără înfrângere în toate competițiile. 17 în mandatul actualului selecționer. Vorbim aici de partide amicale și de partide în preliminariile de mondial. Sunt victoriile în amicale deja celebre cu Germania și recent cu Spania, dar victorie împotriva Braziliei și remiză cu Argentina în partide oficiale. Eu cred că naționala României va fi cumva, în cele mai multe momente ale jocului, va fi astăseară Irlanda de Nord. Iar Columbia va lua rolul României de pe arena națională din partida cu nord-irlandezii. Cred că vom fi o echipă reactivă, vom fi într-o postură care ne convine, pentru că s-a demonstrat în meciul cu Irlanda de Nord, nu avem capacitatea de a construi cel mai adesea faze eficiente ofensiv în momentul în care avem posesia.
suntem stingheriți de această ipostază. S-a văzut și în preliminarii, când am făcut 0-0 cu Belarus la Budapesta, am văzut acum și cu Irlanda de Nord și mă aștept, mai ales prin primul 11 pe care îl anticipez al României, să fim o echipă reactivă, cumva un match pe scenariul deplasării pe care am avut-o în Elveția. Sper eu însă diferența de valoare să nu fie atât de mare în prima repriză, astfel încât să trebuiască să revenim de la un 0-2. Noi, sigur, eram terorizați de ideea de Columbia și acum 30 de ani la Mondialul de neuitat din 94. Spunea Gabriel mai devreme despre niște rezultate remarcabile pe care Columbia le-a obținut de curând. E bine, atunci Columbia venea la meciul cu noi de la Mondial după un 5-0 la Buenos Aires în compania Argentinei și sigur avea o linie de atac fabuloasă, printre ei Asprilla, un jucător realmente colosal. Sunt niște similitudini interesante față de acea epocă. Acum avem un nou Iordănescu pe bancă și un nou Hagi pe teren. Crezi că de această dată, de exemplu, Iordănescu de acum îl va titulariza pe Hagi de acum? El nu a fost titular, Ianis Hagi nu a fost titular în meciul cu Irlanda de Nord. E greu de spus ce se va întâmpla și formula pe care a ales-o. Ce am observat însă, cred că a gândit foarte bine lucrurile și modul în care a împărțit minutele pentru aceste două meciuri. Sunt convins că Moldovan este titular pentru că joacă acolo, e important ca el să fie văzut în Spania, e important să fie văzut pe acel stadion și poate dacă a avut de ales între a-i oferi un meci aici și a-i oferi un meci acolo, pentru el, pentru Moldovan, era mult mai important să fie văzut acolo. Aceeași discuție a fost referitoare și la Rațiu. Sunt convins că Edi a făcut strategia pentru două meciuri, cine va juca, cum va juca și cred că Ianis, nefiind titular, în primul joc, foarte probabil să înceapă în seara asta. Dar, așa cum spunea și Gabriel mai devreme, vorbea de faptul că e o situație, o perspectivă sau o idee a meciului care nu a început să ne convină și ne convine. Similitudinea poate duce până și chiar și în 94, pentru că oarecum același stil de joc, așa cum îl mai amintesc eu de atunci, aveam aceeași strategie, să fim o echipă explozivă, reactivă, care să ducem mingi foarte rapid și să ducem contraatacuri tăioase să marcăm. E ceea ce s-a întâmplat contra Elveției, o echipă cu valori individuale superioare, ceea ce cred eu că ar putea să se întâmple și în seara asta și va fi o abordare tactică în acest sens. Gabriel, sigur că Ianis Hagi este un mare semn de întrebare, pentru că el joacă așa cum o face și Moldovan și el joacă în campionatul Spaniei și atunci ar fi interesant de văzut dacă el va fi titularizat la un meci al naționalei care se joacă în Spania, așa cum se va întâmpla cu certitudine cu Horațiu Moldovan, așa cum ai anunțat și tu ulterior, și selecționerul Iordănescu a confirmat informația pe care ai oferit-o aici în ProSport. Ce crezi legat de Ianis Hagi și ce crezi despre restul acestei formule de start pe care o vom avea diseară în compania Columbiei? Eu sunt ferm convins că Ianis Hagi va începe meciul din postura de rezervă. Am scris și în ProSport ieri lucrul ăsta, toate informațiile pe care le am la momentul de față spun că el va primi probabil undeva la 35-45 de minute de joc. E un meci cu un ritm, va fi un meci cu un ritm net superior și cu un adversar net superior Irlandei de Nord. Ianis Hagi nu a mai jucat 45, n-a jucat mai mult de o jumătate de oră decât în ultima etapă din La Liga și ultima dată în decembrie. Deci n-au mai prins 30 de minute într-o partidă. Ori după 15 minute cu Irlanda de Nord, staful echipei naționale a evaluat și cel mai probabil îi va oferi 35-45 de minute. Deci va intra probabil la pauză sau pe parcursul de 30 de secunde imediat după startul acesteia, tocmai pentru că Edi Iordănescu a gândit o echipă reactivă despre care vorbeam, o echipă de contraatac cu extreme care se bazează în principal pe viteză și pe tehnică în regim de viteză. Îl vom vedea în stânga pe Mihăilă titular, foarte probabil, aproape sigur Moruțan în dreapta și Ali Bek în avamposturi, în locul lui Pușca și în acest sistem de rotații despre care am vorbit am scris în ProSport în exclusivitate încă de săptămâna trecută, titularizarea lui Pușca și contra unor fundași cu talie precum nord-irlandezii și test extrem de important pentru Ali Bek în perspectiva Euro 2024, titularizare în fața Columbiei. Mă aștept la o linie de mijloc în care
să vedem de data aceasta un închizător clasic, cumva, nu ca la București în fața Irlandei de Nord, acolo unde a jucat teoretic Răzvan Marin, un jucător mai de profil de Inter. Așadar, mă aștept să fie Marius Marin titular, Nicolae Stanciu și Răzvan Marin de data aceasta pe postura de Inter, pe poziția de Inter. O apărare în care îl vom vedea în mod cert în flancul drept pe Rațiu, după cum a anunțat și selecționerul Iordănescu. Cuplu de fundaș central Burcă-Drăgușin. Iar eu mă aștept, preconizez o mare surpriză pentru flancul stâng al apărării, mă aștept să-l văd titular pe Raul Opruț astăzi. Mă aștept să-l văd pe Raul Opruț pentru că testul Cristi Manea în stânga, din punctul meu de vedere, a ieșuat contra Irlandei de Nord. E dificil să ne gândim că Manea, fundaș stânga, poate fi o soluție primordială în perspectiva Euro 2024. Dea Sorescu, fundaș stânga, a mai jucat la echipa națională doar într-un sistem cu trei apărători centrali în deplasarea din Elveția. Și a mai intrat odată fundaș stânga după o accidentare a lui Camora la vreo 15 minute după startul meciului din Kosovo, de la Priștina. Bun, Așadar, eu cred că Raul Opruț va avea testul, poate, al carierei astă seară. Da, Raul Opruț, sigur, această încercare cu Manea nu a ieșit. A și avut, să zicem așa, ghinionul să îl aibă pe partea lui pe cel mai bun jucător al Irlandei de Nord, pe Conor Bradley, care strălucește în acest an la Liverpool. Și încercăm cu, din ce informații are Gabriel cu Raul Opruț. Manea a fost încercat fundaș stânga și la CFR Cluj, dacă ne amintim, de Adimutu, și chiar și acolo s-a cerut, s-a dorit aducerea unui fundaș lateral de meserie, fundaș stânga, pentru că e foarte complicat să joci cu un jucător de picior opus într-o zonă laterală, mai ales ca fundaș. Eu, fiind mai în vârstă decât tine, l-am prins pe cel mai bun fundaș stânga de picior drept din istoria noastră, pe Ungureanu. Adică se putea și așa să obții lucruri extraordinare. Adică dacă ai un jucător de o calitate deosebită, se poate și așa. Sunt și excepții și aici mi-amintesc și eu de un astfel de jucător, Ștefan Nanu. Da. La Rapid, care avea același bine, profil. Bine, parcă Nanu era mai ambidextru, adică chiar nu știai prea bine la el dacă era dreptaș sau stângaci. La Ungureanu era mai clar că era dreptaci, dar sigur, e foarte greu să vezi jucători atât de buni care să joace fundaș stânga cu piciorul drept, dar sau, s-a mai întâmplat. Sau poate fi o altă situație de un profil tactic pe care antrenorul, acum extrapolând puțin discuția, ne ducem către Manchester City Guardiola, care prefera și într-o perioadă ajunsese să joace cu João Cancelo pe poziția aceea de fundaș stânga, tocmai pentru a intra în interior și a dezvolta niște situații de joc de acolo. Dar e o altă discuție, e o echipă de club unde poți lucra niște automatisme săptămânal, zilnic și poți să dezvolți astfel de lucruri, dar chiar cred că este nevoie de a încerca jucători de picior stâng acolo, jucători care să joace meci de meci acolo și să poată să aibă reperele necesare acelei poziții. Gabriel, așadar venim în Spania cu un Raul. E locul cel mai potrivit, nu? Să vii să surprinzi cu un Raul. Da, adevăr, vor fi foarte multe schimbări și în echipa Columbiei față de meciul lor cu Spania. Presa columbiană vorbește de 7, 8, poate chiar 9 jucători diferiți față de echipa de stat pe care o aliniază. Da, poate e o șansă să scăpăm din primul 11 și să intre doar pe parcurs de cel mai bine cotat jucător al lor, Luis Diaz, care a jucat foarte mult în ultima vreme la Liverpool. Columbienii au dezvăluit că cei de la Liverpool le-au cerut să fie moderați cu folosirea lui Luis Diaz. Și iată un motiv pentru care s-ar putea, nu știu, sperăm că el, de exemplu, să nu facă parte din primul 11 la această partidă. Eu cred că sunt șanse foarte mari, spre 90% ca el să fie rezervă, dar vorbim de atacanți precum Casiera sau Boré, vorbim de mijlocași precum Quintero, Yasser Asprilla de la Watford, închizătorul Lerma, care, din punctul meu de vedere, e un jucător senzațional pentru postul lui. De fapt, e un eufemism, poate să spun, închizător. E un mijlocaș all-around acolo. Vorbim de jucători de mare valoare și, mai mult decât atât, dincolo de valoarea lor individuală, funcționează extraordinar. Adică mă uitam la ce randament defensiv are o națională la care te aștepți așa stereotipică, e sud-americană și că face numai artificii pe teren, un randament defensiv fabulos.
Bun, am vorbit despre Ioannis Hagi, care reprezintă unul dintre punctele importante de discuție înaintea acestui meci cu Columbia. Îl vedem pe Ioannis Hagi în niște imagini înainte de această partidă cu Columbia și apoi ne întoarcem în studio să comentăm. Olanda? Da, corect. Și acum dau... O să dai mai departe ca să vedem exact... Da. Într-adevăr, e naționala țărilor de jos. Elveția? Exact. Cum ți-ai dat seama? Fundașul dreapta și mijlocașul stânga, de la Ceaca și fundașul dreapta. Am Bayern, Borussia și Inter. Inter vârf și Borussia extremă stângă. Deci n-am idee. Gândește-te la ce vârf? Austria. Exact. Mă uitam la Inter, gen ce atacant are și îi luam Martinez, Thuram și nu făceau sens. Și după aia m-am gândit la Arnautovic. Un lucru este cert în cazul Ioannis Hagi, așa cum este și în cazul lui Gică Hagi. Pasiunea lor pentru fotbal este una deosebită și vedem cât de bine cunoaște fotbalul internațional Ioannis Hagi și nu este vorba de campionatele în care el a jucat în Scoția sau în Spania. Vedem cât de bine știe lucrurile în privința Elveției, în privința campionatului din Germania, în privința campionatului din Italia. Erau niște ghicitori, să zicem așa, să ghicească naționala în funcție de anumiți jucători pe care aceste naționale iau la cluburi mari. Da, li se dădea, din ce am înțeles eu, li se dădea echipa de club al jucătorului de pe poziția respectivă. Mm-hmm. Tocmai asta vorbea a ghicit Elveția și a fost foarte greu la sfârșit să ghicească atacantul de la Austriești, de la Inter, pentru că el se gândea la Thuram, la primii trei. Arnautovic e mai jos în ierarhie, da. Da, și așa a reușit. Nu. Da, nu, e un tip care ne-a demonstrat și cu acest exercițiu că e un foarte bun cunoscător al fotbalului, urmărește foarte mult fotbalul și el a și vorbit și cu alte ocazii despre cum își analizează adversarii pe care urmează să-i întâlnească, paralele pe care le face cu NBA-ul, care de asemenea îl pasionează foarte mult. Foarte interesant acest joc, nu-i așa, Gabriel? Da, interesant și vorba ta se alătură unui șir așa de episoade care mi-au confirmat și mie că nu e doar un tip pasionat, e un tip care chiar e studios în ceea ce privește fotbalul. Iar paralele de care aminteai din NBA, mai multe confesiuni pe care le-a făcut într-un interviu exclusiv pentru ProSport, o confesiune la Dialoguri fără vloguri la un moment dat, mi-au întărit ideea pe care o aveam de când lucram împreună cu el la echipa națională. Și nu e doar Ioannis. Chiar am observat la foarte mulți din cei tineri, cel puțin, că trăiesc fotbalul la anumite coordonate care poate ar fi surprinzătoare pentru mulți dintre suporteri. Este stereotipul ăsta al ignoranței fotbalistului care trăiește într-o bulă și vede doar antrenament, meci, casă, mașină sau în ce își investește banii. Dar sunt mulți tineri fotbaliști români de valoare care trăiesc fotbalul într-o perspectivă spectaculoasă. Apropo de tineri care trăiesc fotbalul intens, avem o echipă națională de tineret care merge bine în această campanie de calificare pentru Euro. Sperăm și sunt semne tot mai clare că am putea asista la a patra prezență consecutivă la un turneu final al campionatului european de tineret pentru naționala României, ceea ce nu ni s-a mai întâmplat în istorie. Astăzi România a învins în Armenia și a trecut pe primul loc în grupa preliminară. Da, chiar am vorbit... Povesteam că am vorbit cu Pancone prin mesaje puțin. Era foarte bucuros și e normal pentru că a trecut pe primul loc și speră să se califice. Am trăit și din perspectiva a ideii de a fi acolo, pentru că la ultima calificare jucată pe teren, pentru că cea de-a treia a fost din oficiu, cea în care ne-am calificat în dauna Ucrainei, dacă nu mă înșel, cu Adrian Mutu pe bancă, eram în stafful său atunci. Și știu ce sentiment și ce înseamnă o astfel de calificare, ce satisfacție ai ducându-te să joci cu cei mai buni. Iar asta era ce vorbeam cu Pancone, faptul că
se simte lucrul ăsta, se simt jucătorii care deja sunt obișnuiți să se califice. Se creează o mentalitate în care pentru acei jucători, cei care vin și se succes în generații, pentru ei este natural să fie la aceste campionate, este natural să ajungă în acest moment și este ceea ce cred eu că lipsește, a lipsit până acum naționalei mari, aceea de a bifa o calificare. Sunt convins că odată bifată o calificare, deja jucătorii se vor obișnui și le va fi natural, le va fi normal, vor vedea ca o normalitate faptul că trebuie să fie la un turneu final, că trebuie să câștige grupe, competiții pentru a se bate cu cei mai buni. Și asta cred că este un lucru foarte important. Lăsând la o parte aspecte tehnice, tactice, din toate mentalitatea care poate să facă diferența. Și întorcându-mă puțin, vorbeam de Iannis, sunt situații și poate Gabriel are dreptate și nu va începe, dar sunt situații când echipa națională ajută foarte mult jucătorii. Sunt situații când, așa cum a fost și Iannis, a ajutat și a marcat goluri decisive. Sunt momente în care jucătorii au nevoie de echipa națională pentru a-i propulsa în ochii oamenilor de fotbal, în ochii antrenorilor de la cluburi sau în ochii suporterilor de la cluburile respective, să arate, să demonstreze, pentru că un meci bun făcut de Iannis în Spania, în momentul ăsta, lui ar crea un context în care ar putea oarecum să ceară, între ghilimele, nu motamo, să ceară niște minute în plus la echipa de club, să ceară niște lucruri care pe viitor îl pot ajuta și se pot întoarce, un favor care se poate întoarce pentru echipa națională, pentru Edi. El, având minute ulterior, va fi mult mai ușor și poate altfel să apară la Euro. De-aia spun că e foarte important pentru jucătorii care nu joacă la echipa de club, e foarte important ce se întâmplă în aceste amicale, minutele pe care le primesc și ceea ce fac ei în aceste minute. Și cu atât mai mult, jucătorii care în momentul ăsta sunt din Spania și joacă în Spania, cum ar fi și Moldovan, vorbeam și de Rațiu, cum este și cazul și lui Iannis. Și cred că va primi, cum a spus, 45 de minute sau mai puțin, dar ar fi, cred, mult mai benefic pentru Iannis cu mai multe minute și realizări importante. Gabriel, avem această situație cu Iannis Hagi. E important cum va arăta el în meciul de diseară acolo în Spania. El spune că vrea să rămână să joace în Spania, că îi place foarte mult campionatul, tot contextul acesta. Și e o situație delicată, pentru că el are în continuare contract cu Rangers, dar spune că ar vrea să joace în Spania. Tatăl lui, Gică Hagi, a spus că la finalul acestui sezon Iannis se va întoarce la Rangers. Cum vezi acest gem al declarațiilor în privința situației lui Iannis? Eu cred că fiecare spune o bucată de adevăr. Sunt ferm convins că Iannis își dorește să rămână în fotbalul spaniol și nu în fotbalul scoțian. Cred că dacă ar avea de ales, cu siguranță ar prefera să rămână în fotbalul spaniol. A câștigat titlul cu Rangers în Scoția, are 25 de ani. El nu poate crea cu astfel de declarații o anumită reacție în Scoția, la Rangers sau printre fani? Mă îndoiesc de lucrul ăsta. Și cred că are dreptate și Gică Hagi în ceea ce spune. Cu siguranță el se va întoarce la Rangers. Problema este în ce măsură va intra în planurile lui Clement pentru sezonul viitor. Eu cred la momentul ăsta și am și câteva argumente pentru perspectiva asta. Eu cred că Iannis se va întoarce la Rangers, dar va părăsi înainte de startul noului sezon echipa, urmând să joace la o echipă din Spania mai departe. Dar nu Alaves. Da. Tu ești încrezător că el și-ar putea găsi un angajament acolo. Sigur, contează foarte mult și ce se va întâmpla la turneul final, pentru că o evoluție bună în mod cert Hagi la turneul final poate deschide foarte multe drumuri. În mod cert și asta. Dar sunt foarte realist. Chiar nu trăiesc în iluzii când spun că îl văd pe Iannis Hagi jucând titular, spre exemplu, la Celta Vigo, care e un club mai mare decât Deportivo Alaves, care nu are un sezon excepțional acum. Se luptă pentru evitarea retrogradării. De ce să nu fie Iannis Hagi titular la Celta Vigo? Sau de ce să nu-l văd într-o echipă a Sevillei care se reconstruiește? Da. Până una alta, totuși vorbim despre certitudine în privința prezenței lui Hagi la Euro? Eu cred că va fi cu siguranță în lotul de Euro. Pentru că va fi.
Dacă analizăm încă o dată, pe repede înainte, în minte, că am făcut discuția asta, cred că și împreună, am mai scris și în ProSport, cele 20 de locuri alocate jucătorilor de câmp, da, eu cred că Iannis va fi în lotul României. Obligatoriu 3 portari, 20 de jucători de câmp, eu cred că Iannis va fi în lotul României, pentru că, deși pe acel post de extremă dreapta ai 3 fotbaliști care se bat în teorie și n-ai decât 2 locuri, pe Iannis, pe Moruțan și pe Denis Mann, Iannis are avantajul că poate juca la nevoie în momentul în care e obligatorie cumva victoria datorită contextului. Poate juca și Inter, poate juca și în spatele vârfului. E un jucător polivalent. Și eu cred că da, va fi în loc. Nicolae, un meci special pentru Horațiu Moldovan, fostul portar al Rapidului, care are ocazia pe stadionul echipei la care joacă acum, la care este acum angajat, să se voleze pentru Naționala României. El, nejucând în vreo competiție pentru Atletico, deocamdată e o șansă uriașă să arate acolo, în Spania, ce poate. Este ce vorbeam mai devreme. Faptul că în momentul ăsta el poate oferi siguranța suporterilor, siguranța clubului, că este un portar pe care se pot baza în viitor. Indiferent ce se va întâmpla acolo, ce se va întâmpla în viitor, el are nevoie de un meci bun făcut în seara asta. Și asta nu va fi ușor, pentru că nu este ușor nimănui să stea o perioadă atât de lungă de timp, indiferent și portar fiind, mai ales unui jucător care nu are o experiență foarte mare, totuși nu, pentru un portar el este tânăr în momentul ăsta, și are nevoie să învețe să gestioneze momentul ăsta și să ofere siguranță echipei, să ofere siguranță tuturor pentru ceea ce urmează. Tu l-ai prins? Dar te voi întreba, după ce revin la întrebarea pe care vreau să ți-o adresez, după ce discutăm cu Ciprian Marica, aflat acum în legătură cu noi. Salut, Ciprian! Salut, Mihai, salut și invitații tăi. Îmi aduc aminte de un gol pe care l-ai marcat împotriva Naționalei Spaniei, sper să nu mă înșel, când jucai pe... Da, 1-0 la Cadiz. Acum, sigur, nu jucăm cu Spania, dar jucăm în Spania împotriva unui alt balaur, Columbia. Și aflând că suntem în legătură cu tine, instantaneu mi-a venit în minte acea ispravă ta cu golul victoriei împotriva Spaniei. Ai marcat cu piciorul stâng sau mă înșel? Nu, cu dreptul. Cu dreptul, da, da. Dar cred că ți-ai făcut mingea cu stângul. A fost o fază foarte frumoasă acolo. Îmi aduc aminte de șutul ăla. Eu mi-aduc aminte cu drag, dacă mă gândesc câte ani au trecut, m-a plăcat plânsul cumva. Te-a plăcat plânsul când ți-aduce aminte de așa ceva? Nu, zic, mi-aduc aminte cu drag de gol și de moment, însă când mă gândesc câte ani au trecut de atunci, m-a plăcat plânsul. A, mă înțeles, da. Da, păi cred că era 2006, sau mă înșel? Da, erau mulți ani, m-a trecut 15 ani, da. Da, da, da. Și Spania era o echipă uriașă atunci, o perioadă în care devenea campioană mondială, apoi și campioană europeană, era o echipă uriașă. 2 ani de zile n-au mai pierdut după meciul ăla cu noi. După meciul în care noi am bătut, 2 ani nu i-a mai bătut nimeni. 2 ani nu i-a mai bătut nimeni, exact. Da, fantastică amintire. Reușim ceva de acest gen în această seară, diseară, cu Columbia, în Spania? Mihai, mă aștept să ne consolidăm așa încrederea în noi, poziția asta de invincibil, imbatabil, că până la urmă n-am pierdut în grupe, n-am pierdut nici ultimul amical, ar fi frumos să nu pierdem nici în această seară și să ne păstrăm moralul, încrederea în noi, lucruri de care avem nevoie. Noi ne bazăm foarte mult pe forța grupului, individual, sigur că sunt jucători care au valoare, însă grupul e cel care ne salvează sau ne scoate așa cel mai mult în evidență. Discutam de curând aici la ProSport Live cu un alt atacant din istoria națională a României, Jean Vlădoiu. Când i-am amintit de cele 3 variante pe care le avem în lot acum pentru vârf, George Pușca și Denis Alibek, Denis Drăguș, el ne-a spus că îl preferă pe Denis Alibek, că el ar trebui să fie titularul dintre cei 3 în opinia sa. Tu cum vezi această ierarhie a vârfurilor de la echipa națională?
Bun, aș vrea să discutăm puțin și de ceea ce va juca România și de ceea ce, pentru că meciul ăsta, după părerea mea, va fi exact ceea ce va trebui să jucăm la EUA. Întâlnim un adversar puternic, un adversar în formă, va trebui să fim dispuși la sacrificiu, la efort de multe ori peste puterile noastre și cumva mă aștept, adică avem un lot, revenind la întrebarea ta, avem un lot atacanți care sunt foarte diferiți. În primul rând îl avem pe Pușcaș, care e un vârf de atac care aleargă foarte mult, se zbate acolo și se pune în sânul echipei, dar nu are calitatea individuală și nici nu are sclipirea pe care o are Alibec. Așa, facem o comparație. Așa că dacă vom vrea să punem și noi probleme, dacă vom vrea să fim periculoși, să avem sclipire în față, da, Alibec este soluția. Dacă vom juca pe contraatac, aș merge pe mâna lui Drăguș, care are mult mai multă forță de pătrundere, viteză și atunci aș merge pe mâna lui. Mai ales că mă sună pe mine echipe pentru Drăguș din Portugalia, din Spania, adică Puștiu chiar e în vizor și nu întâmplător am mai spus despre el că mi se pare că poate deveni cel mai important jucător din compartimentul ofensiv. Chiar are calitățile care îl recomand. Depinde ce va vrea să joace Edi Iordănescu, sper să fie inspirat. Așa cum spuneam, întâlnim o echipă în formă care bate Spania meciul trecut. Și nu întâmplător, cu jucători de top care știm foarte bine, joacă pe la level cu viitoarea campioană Germaniei, cu Diaz, care e iarăși titular la Liverpool și alți jucători care sunt pe la Red Bull și așa mai departe. Deci nu va fi un meci ușor, vom suferi, să ne așteptăm la lucrul ăsta. Totodată să avem încredere în noi, dacă vom termina meciul ăsta cu brio, repet, să nu pierdem. Sau dacă pierdem, să nu pierdem de o manieră categorică care să ne ia moral. În rest, mai avem încă două teste. Deja, cred că ar trebui să ne concentrăm puțin pe echipă efectiv și să nu mai testăm jucători. Adică dacă în meciul ăsta iarăși vom avea schimbări și pot înțelege că Edi Iordănescu vrea să vadă jucătorii, toți jucătorii care are la dispoziție, să-i vadă cum reacționează la nivel de echipă națională, pentru că una e echipa de club și una e echipa națională, următoarele jocuri va trebui să definitiveze așa puțin și să ne arate cam ce va vrea să joace la Euro și care va fi primul 11. Da. În acele conversații telefonice de care ne-ai spus, i-ai pus o vorbă bună lui Denis Drăguș? Nu, n-am de ce să-i pun o vorbă bună. El este urmărit și nu întâmplător este în lotul României. L-au văzut, m-au întrebat doar care e situația lui. Oamenii sunt convinși că are calitate și îi poate ajuta. Deci sunt echipe care se interesează de el și nu sunt impresar, nu am niciun interes să spun asta, dar puștiu care chiar îmi place și cred în el. Da, și mie îmi place foarte mult și s-a dezvoltat foarte frumos și în Belgia și acum în campionatul Turciei. Până la urmă este vârful nostru cu cele mai bune numere în acest moment în actualul sezon. Sunt echipe cu nume bune, așa, din Portugalia și din Spania, de care ne spuneai? Da, da, echipe de top. Nu vorbim de echipe de mijlocul clasamentului, echipe bune. Acum să nu uităm că e și el român și a avut nevoie de adaptare, a avut nevoie de un timp, dar eu cred că a ajuns la maturitatea necesară și a înțeles lucrurile. A avut și șansa să lucreze cu un antrenor român care știe cum să gestioneze relația cu jucătorii noștri. Sper că în continuare să facă pasul și să își mențină ritmul. Are calitatea, are tot ce trebuie. Mental, dacă va sta bine, va fi un jucător important. Ciprian, ați început play-off-ul la Farol cu această victorie care, glumind un pic, a incendiat Giuleștiul, apropo de discuțiile din această perioadă. Bănuiesc că acum vă încearcă niște gânduri mult mai îndrăznețe față de... Și niște amintiri, numai gânduri. Urmează o partidă foarte tare.
în compania celor de la FCSB, liderul campionatului, pe care toată lumea zice că gata, este campioană, dar eu zic că s-ar putea ca farul sezonul, etapa aceasta următoare să mai pună așa pe hold, pe așteptare, acest verdict. Ne dorim asta, Mihai, să demonstrăm că putem să ne luptăm de la egal la egal cu cea mai valoroasă echipă din România, cu cei mai mulți bani, cu cei mai în formă jucători. Trebuie să recunoaștem că FCSB a furat startul și nu întâmplător este pe primul loc. Acum, sigur, noi nu avem ce pierde. Noi jucăm relaxați și vrem să ne impunem jocul, așa cum am făcut-o și în Giulești, unde cred eu că a fost, fără falsă modestie, o lecție de fotbal, pe care Gică Hagi chiar, cu care Gică Hagi a venit și a surprins adversarul. Chiar dacă scorul s-a fost 2-1, ar fi putut fi mult mai mare. Cum ai privit aceste declarații? Cei de la Rapid au spus, îl vrem pe Luis Munteanu, deja discutăm de o lună cu Fiorentina pentru Luis Munteanu, jucătorul vostru. Și FCSB, desigur, cu ceva timp în urmă și prin vocea lui Gigi Becali și-a manifestat de asemenea aprecierea pentru Luis Munteanu și dorința de a-l avea din sezonul viitor. În primul rând aș vrea să spun că Luis Munteanu trebuia să fie în lotul primei echipe. Este un atacant, cel mai informat atacant din Liga 1 și nu văd de ce lipsește din lotul echipei de seniori. Sper să-l văd la Euro, pentru că are toate calitățile, pui tu să joace. Și e flexibil, poate juca în mai multe poziții, deci îl văd pe Luis Munteanu. Și nu întâmplător toate echipele, și din România, dar și de afară, mai sunt echipe care s-au interesat de serviciile lui. Acum, cât despre declarația nefericită, nefair play total, acela de la Rapid, n-am înțeles-o și n-am o explicație, cred că s-au grăbit și sigur au ei un motiv pentru care au făcut lucrul ăsta, nu l-am descoperit încă, dar total neinspirat și total nefair play să vorbești despre un jucător sau să te apuci să dai declarații despre un jucător care este la o altă echipă astăzi. Și după cum bine știți, noi avem prima opțiune pentru Luis Munteanu și mai ales că copilul se simte bine la noi. Noi suntem fair play cu jucătorii noștri, cum a fost și cazul lui Aribei și a dat dovadă de seriozitate atât timp cât i-am promis și ce am promis, ne-am ținut de promisiune. Are performanțe importante cu noi și dacă vom reuși, vom încerca să-l păstrăm noi. Da, apropo de ce ai spus mai devreme, că ar putea exista ceva în spatele acestor declarații ale conducătorilor de la Rapid în privința lui Luis Munteanu, a existat și această idee, speculație, că ei ar dori astfel să-l stimuleze pe Luis Munteanu înaintea acestei partide pe care voi o jucați cu FCSB. N-aș vrea să... Sau, mă rog, nu știu ce să cred, n-am informații sau nu știu. Bănuieli pot exista sau sunt mai multe. După părerea mea, mențin ceea ce am spus, cred că au fost... Nu au fost fair play și deloc de inspirați în anunțarea că sunt în discuție. Așa, și mai sunt și alții în discuție. Care... Ce au vrut să puncteze la imagine, că... Eu știu, e un jucător pe care și-l doresc și... Da, nu, n-am înțeles, dar repet, deocamdată lui e jucătorul nostru și ne ajută foarte mult. Ciprian Marica, îți mulțumesc foarte mult pentru acest dialog. Să ai o seară frumoasă. Mulțumesc și eu. Emisiune plăcută. Nicolae, la Rapid ne așteptam ca lucrurile să meargă bombă după acea victorie fantastică obținută în compania liderului, FCSB. Dar a venit această înfrângere cu farul despre care vorbeam și cu Ciprian Marica mai devreme. Și vedem că sunt tot felul de discuții legate și de galerie și de președintele Daniel Niculae. Atmosfera nu mai este una fastă, așa cum ne-am fi așteptat. Și înfrângerea asta cu farul a venit pe fondul acesta de... acelei situații, pentru că se întâmplase lucrurile acelea cu liderii de galerie, cu Daniel Niculae duși la audier cu o zi, două înainte de acest meci. S-a creat de unde erau
3-4 zile înainte după victoria cu FCSB, au ajuns la ora meciului cu Farul, unde nu se mai regăsea nimic. Pe stadion totul era... Nu se cânta, nu era Rapidul de care știam. Și e situația de care Farul a profitat foarte bine și au reușit să câștige în Giulești un meci important pentru ei, care îi readuce într-o luptă oarecum. Cum spuneai mai devreme, depinde și ce se va întâmpla la meciul ăsta cu FCSB. Dar lucrurile sunt relative, pentru că am văzut cum a pierdut Rapid un meci la Iași, s-a vorbit că a ieșit din lupta pentru titlu. Cum a reușit să învingă FCSB-ul, din nou vorbim despre echipa momentului, echipa care... Cred că toată lumea ar trebui să fie puțin mai ponderată, să se înțeleagă faptul că nu s-a terminat nimic. Și un meci câștigat te poate duce sus, mai ales acum unde punctele sunt întregi, care se mențin până la capăt și sunt 3 puncte pentru victorie. Și să se stabilească lucrul ăsta cu o limită. Adică nu, fără a exista aceste verdicte date mult prea devreme, de ieșit din luptă sau adus din nou în luptă. La Rapid, lucrurile revenind la Rapid, nu au fost în acea săptămână, în acele zile, pe undeva poate fi de înțeles evoluția, poate fi de înțeles rezultatul, pentru că a zdruncinat din temelii tot ce s-a întâmplat. Nu știm cât de... Adică au apărut foarte multe lucruri, dar e o anchetă în curs, o anchetă în desfășurare, și să vorbim doar despre ceea ce a apărut prin presă sau ce s-a vorbit. E foarte complicat să dăm verdicte, să spunem exact ce s-a întâmplat acolo sau până nu apar lucruri oficiale. Cred că am putea vorbi foarte mult, dar vorbim pe lângă subiect și fără a ști date concrete și fără a analiza niște lucruri. Dar e clar că nu e un moment bun pentru Rapid în momentul ăsta. Nu e o situație fericită, nu e o situație în momentul în care apar astfel de stenograme cum au apărut astăzi în presă. Nu e un lucru fericit, nu e un lucru care să aducă o stabilitate, care să aducă un entuziasm în rândul Rapidului. Sper, cred că până la urmă, acolo sunt oameni cu experiență, este Cristiano Bergodi, un antrenor care ar putea să gestioneze echipa într-un astfel de moment și să îi separe oarecum de tot ceea ce se întâmplă, să-i rupă puțin de contextul ăsta al situației extrasportive și să-i focuseze pe ceea ce înseamnă pur fotbalistic. Mi-aș dori pentru ei să facă lucrul ăsta, pentru că până la urmă am văzut și declarațiile după meci și spuneau că au fost frustrați de faptul că nu s-a cântat, că nu au fost încurajați și că jucătorii nu au nicio vină. Și prin declarația asta am simțit oarecum frustrarea, pentru că realmente jucătorii nu au nicio vină pentru ceea ce s-a întâmplat. Adică este un lucru, o competiție sportivă și care ar trebui dusă până la capăt în spiritul acesta, adică pe Giulești să fie Giulești în continuare. Da. Gabriel, Victor Angelescu spune că dacă e vorba numai despre materiale pirotehnice, pentru că lumea bănuiește că ar putea fi ceva mult mai grav în spatele acestei desfășurări de forțe din partea DIICOT, și anume, nu știu, arme, o poveste legată sau o problemă creată legată de armele tale. Deci dacă ar fi vorba numai de materiale pirotehnice, cum este în discursul oficial, în comunicatele oficiale pe care le dau autoritățile, e bine, Victor Angelescu spune că atunci simte că Rapid este o țintă în acest moment, că e o acțiune care este îndreptată împotriva Rapidului, poate din motive din acestea, gen, băi, ăștia au devenit prea, prea periculoși în cursa pentru câștigarea campionatului. Cum vezi această declarație a lui Victor Angelescu? Eu cred că e declarație forțată. Nu se apucă nicio instituție a statului să ceară aprobări pentru ascultări de telefoane, să instrumenteze un caz, să dea ok-ul pe descinderi ca să nu ia Rapid titlul în România. E o declarație forțată. În același timp, nu avem toate informațiile. Dacă ceea ce spune domnul Angelescu și ceea ce trăim noi prin aceste stenograme scurse este singura realitate de lucru a anchetatorilor, deci dacă este vorba exclusiv de materiale pirotehnice, am spus-o și o să repet, înseamnă că avem o mare problemă cu statul român, care după 5-10 ani de pirotehnice pe toate stadioanele României, fix în anul 2024, când sunt programate 4 alegeri electorale, dintre care 2 comasate foarte curând, pune în aplicare, în concret, aceste măsuri.
În același timp, sunt niște mari semne de întrebare și niște elemente pe care noi nu le stăpânim, așa cum spunea și Nicolae Grigore, din punctul meu de vedere, legat de tipul de relație pe care a avut-o totdeauna Galeria Rapidului cu conducerea clubului și cu Danșu. Este clar că, cel puțin ceea ce vedeam noi din exterior, suporterii non-rapidiști și jurnaliști, ceea ce credeam noi despre această relație este în mare parte fals. Sunt multe lucruri care ne scapă acolo. Nicolae, tu ai fost jucător cu peste 200 de meciuri la Rapid, ai crescut la Rapid, pentru tine Giuleștiul este locul cel mai important din fotbal, mă gândesc. Ai avut și această ipostază de antrenor la Rapid în Liga a doua. Pe de altă parte, ai mărturisit în spațiul public că tu ai avut niște probleme cu actualul lider de galerie care acum este arestat, Liviu Ungurean. Ai vorbit despre presiunea care a fost pusă de galeria pe care el o conduce pentru ca tu să îți dai demisia, de exemplu, din poziția de antrenor la Rapid. No, pornind de la lucrul ăsta, evident că eu nu am cea mai bună relație cu liderii de galerie sau cu Liviu, despre care vorbeam mai devreme. Dar, exact cum spunea Gabriel, dacă astea sunt lucrurile și astea stau la baza acestei descinderi, și mie mi se pare puțin prea mult. Adică doar dacă ce s-a întâmplat cu oameni luați de lângă familii pentru 30 de zile arestați doar pentru torțe, mi se pare că lucrurile puteau fi făcute altfel. Dar avem același discurs, nu avem toate elementele, nu știm exact ce se întâmplă, vorbim doar despre ceea ce s-a prezentat. Legat de modul în care interacționa galeria cu conducerea clubului sau importanța pe care eu aveau și au avut-o întotdeauna vis-a-vis de ce se întâmplă în cadrul clubului, asta a fost evident aproape în permanență, pentru că chiar și ei au venit și au spus, declarau și modul în care, numai devreme de perioada în care a plecat Adrian Mutu și s-a dorit instalarea lui Șumudică, la presiunea suporterilor. Adică foarte multe lucruri în care ei au influență și o influență mare și pe care încearcă să-și o exercite. Acum, interacțiunea și modul în care o fac cu actuala conducere, cu actualul patronat, mi-e greu să vorbesc pentru că sunt plecat de mult timp de acolo sau din perioada în care domnul Șucu a venit, nu am interacționat absolut deloc și nu știu ceea ce se întâmplă. Faptul că ei discutau pe lucrurile acestea de scenografii, de torțe, asta întotdeauna, și nu e doar la Rapid, pentru că am văzut și la FCSB, am văzut și la Dinamo astfel de lucruri petrecându-se și mi-aminteam de un moment petrecut în Ghencea, dacă nu mă înșel, nu știu dacă chiar acel meci 4-2, când am vins Dinamo în Ghencea 4-2, cu jucătorii de la Dinamo care au intrat pe teren cu niște mingi în care erau materiale pirotehnice și pe care le-au aruncat în tribună. Da. Lucrurile astea s-au făcut și nu au fost făcute doar pe Giulești, nu s-au întâmplat. Dar sunt lucruri care, de aceea spuneam că mi se pare că în momentul ăsta lucrurile, dacă sunt doar pentru astea, sunt undeva duse la un nivel unde nu ar trebui din punctul meu de vedere. Dacă e vorba doar de pirotehnice, eu înțeleg frustrarea conducătorilor rapidiști. O înțeleg de plin. Nu pot să accept faptul că toate lucrurile astea se întâmplă doar ca să nu ia Rapid titlul. Însă, Rapid pare o victimă ghinionistă, pentru că, așa cum spuneați și voi mai devreme, se întâmplă de ani de zile pe stadioanele din România, întrebările firești sunt de ce acum și de ce Rapid. S-a întâmplat la meciurile echipei naționale în ultimii 10 ani cel puțin, să avem stadioane suspendate, amenzi uriașe, consecințe asupra parcursului echipei naționale. Nu s-a întâmplat absolut nimic din partea autorităților, nici măcar la jumătatea impactului de acum. S-au întâmplat evenimente de tipul celui relatat de Nicolae Grigore. S-au întâmplat în absolut toate galeriile importante de tradiție ale fotbalului românesc, lucrurile astea. Atunci, da, e normal să se simtă cumva frustrați conducătorii Rapidului, că Rapid este clubul asupra căruia a căzut pocinogul. Dar eu cred că timingul și dimensiunea mediatică a acestui caz, dacă este vorba exclusiv de pirotehnice, trebuie legate neapărat și indisolubil de anul electoral în care ne aflăm.
Nicolae, ai spus mai devreme că tu nu ești în cea mai bună relație cu liderul de galerie, Liviu Ungurean. Pe de altă parte, alți jucători sau alți oameni din familia Rapidului au o relație mult mai bună. Și am văzut și în aceste stenograme cum cei din galerie, inclusiv prin vocea lui Liviu Ungurean, recurg chiar la un fel de șantaj. Adică dacă nu faceți așa, noi putem să facem așa, să aruncăm în tribune, să aruncăm din tribune către teren cu materiale pirotehnice, dacă nu ne ajutați cu aceste chestiuni legate de ce fac ei în tribune, cu show-ul pirotehnic, cu scenografia de care pomeneai. De-a lungul timpului s-a vorbit, și nu doar în contextul acestui scandal, de jucători de la Rapid care cumva și asigurau o relație mai bună cu galeria. Ca un fel de taxă de protecție, să zicem așa. Ce poți să ne spui despre aceste lucruri care s-au tot vorbit în fotbal? Eu, să luăm de la început, eu am crescut în Giulești. Eu am venit la Rapid și am parcurs întreg junioratul la Rapid. Am venit la 10 ani. Cu oamenii aceștia din galerie, eu am crescut. Ei veneau la meciurile de juniori, am parcurs etapa tineretului, etapa echipei a doua, electromagnetică, după care am venit la echipa mare, unde din nou am petrecut foarte mulți ani. Nu am avut o relație de apropiere tocmai cu suporterii, pentru că a fost pe undeva și felul meu de a fi, de a mă comporta, mergând doar pe o linie profesionistă, pe o linie care nu interferează cu lucrurile ce țin de galerie. Și să vorbesc în momentul ăsta despre astfel de situații cu jucători care... Este evident că unii dintre jucători, într-adevăr, au o relație mai bună decât aveam eu cu liderii galeriei. Dar a merge până a spune că aveau sau influențau lucrurile sau că plăteau o taxă de protecție sau ceva între ghilimele sau ceva de genul ăsta, mi-e greu să fac afirmații din astea pentru că nici nu știu, nu sunt lucruri pe care să le stăpânesc și nu aș putea să fac afirmațiile astea. Eu doar ce spun că prin natura relației mele, chiar și din poziția de antrenor, pentru că astea au fost direcția interviurilor mele de atunci după ce am plecat, pentru că am simțit presiunea asta, că eu nu eram dorit în momentul ăla la Rapid. Tocmai pentru că poate ei nu aveau o linie directă cu mine în a comunica, eu nici măcar nu aveam numărul lor de telefon ca să poată să se ajungă la astfel de dialoguri. Și poate că pentru ei nu era un lucru pozitiv, un anum interacționa cu antrenorul. Nu știu. Dar eu nu comunicam și asta am simțit ulterior, faptul că era o presiune în momentul în care au găsit un context, un rezultat nefavorabil, au dus lucrurile într-o zonă în care au cerut îndepărtarea mea. Și asta am spus atunci, o susțin și acum, dar v-am zis, eu în momentul ăsta nu vreau să duc discuția și să altfel decât ceea ce cred. Faptul că fiind vorba doar de pirotehnice, lucrurile nu sunt prea departe duse. Am ajuns la final de emisiune. Aș vrea să te felicit în finalul acestei emisiuni pentru treaba pe care o faci la Naționala de Juniori, pentru fotbaliști până în 16 ani. Niște rezultate remarcabile. A remarcat în finalul anului trecut victoria la scor categoric cu Ungaria, după care au venit iarăși niște rezultate foarte bune și în acest an. Da, mulțumesc. Eu... Dacă poți să le punctezi un pic pe cele din acest an. Au fost, în acest an am avut un turneu de dezvoltare în Cipru împotriva Scoției, Norvegiei, Ciprului, un turneu pe care l-am câștigat cu două victorii și o înfrângere. Iar ulterior acestui turneu am mers în Franța, unde am avut o dublă împotriva selecționatei franceze de aceeași categorie de vârstă, unde au fost două rezultate de egalitate, ambele 0-0, iar la final, conform procedurii stabilite, s-au bătut penalturi și am câștigat ambele meciuri la penalturi. E un lucru remarcabil. Să sperăm că din acești băieți pe care tu acum îi iei în echipa națională, vor apărea niște jucători foarte interesanți. Iată, Gabriel, la diverse niveluri de vârstă, pentru că am văzut că și la jucători până 19 ani a reușit să batem Germania în meci oficial, vorbeam despre jucătorii până în 16 ani, Naționala de Tineret este pe primul loc. Se întâmplă totuși niște lucruri care pot să ne dea speranțe pentru viitor. Se întâmplă. Eu știu munca pe care o fac Nicolae Grigore, știu munca pe care o fac alții antrenori tineri și o muncă
realmente de apreciat. Cred că problemele mari pe care le avem la nivelul jucătorilor români sunt undeva mai la un nivel de vârstă ceva mai sus, undeva la 19-23 de ani, acolo se cam rup lucrurile. Ok, vă mulțumesc foarte mult, Nicolae Grigore, Gabriel Berceanu, pentru prezența la ProSport Live. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că v-ați uitat la emisiune și vă așteptăm și mâine seară de la ora 18 să discutăm, desigur, despre ce se întâmplă diseară în partida dintre România și Columbia de la Madrid. Să aveți o seară frumoasă continuare!